Legea 550/2004 privind organizarea și funcționarea Jandarmeriei Române. Întrebarea numărul 1. Ce elemente cheie observați? Conform legii 550/2004 privind organizarea și funcționarea Jandarmeriei Române, Jandarmeria Română este instituția specializată a statului cu statut de funcționar public cu statut special. Nu este acesta, statutul special îl au polițiștii de frontieră, funcționar public. Sunt toți funcționarii, toți lucrătorii din cadrul instituțiilor publice. Personalul contractual este o excepție și nu regula. Personalul contractual are o pondere foarte mică în astfel de instituții, dar da, face și el parte din instituțiile de aplicare a legii. Răspuns corect. Ce? Militar. Întrebarea numărul 2. Dispunerea teritorială a Jandarmeriei Române se face, începem cu D, la nivel local și C la nivel central. Nu este nici doar local, nu este nici doar central, ci este la nivelul țării, dar organizată pe anumite perimetre, pe care le vom identifica imediat. B, pe principiul instanțelor de judecată, nu este acesta, nu ne ajută sub nicio formă, instanțele sunt de mai multe tipuri, sunt judecătorii, tribunale, curți de apel, Înalta Curte de Casație și Justiție. Nu este un element care să ne ajute în a identifica răspunsul. Răspunsul corect este A, conform organizării administrativ-teritoriale a țării. Și aici vorbim de județe, municipii, orașe, comune sau, la nivel central, teritoriul României. Întrebarea numărul 3. Inspectoratul General al Jandarmeriei Române are competență teritorială generală. Ce înseamnă acest lucru? Are competență națională, adică pe întreg teritoriul României, dar se referă strict la instituția centrală a Inspectoratului General al Jandarmeriei. Punctele B, C și D nu sunt cele corecte, pentru că IGJR-ul are personalitate juridică, nu este ordonator principal de credite, ci este ordonator secundar de credite. Ordonatorul principal de credite este Ministerul Afacerilor Interne. Și punctul D are în componență Brigada Specială de Intervenție a Jandarmeriei, corect până aici, și serviciile pentru acțiuni speciale. Nu are servicii pentru acțiuni speciale, acestea sunt în organizare și funcționare IGPR-ului, ci are grupări mobile de jandari. Întrebarea numărul 4. Ce repere ați identificat? Inspectoratul General este condus de un inspector general numit în această funcție de Ministrul Afacerilor Interne. A este și răspunsul corect. B-ul nu este corect pentru că inspectorul general al IGJR nu are rang de secretar de stat. Rang de secretar de stat are numai inspectorul general al Poliției Române. Este exact cum spune litera D. Inspectorul general al Poliției Române are rang de secretar de stat, numit în această funcție de prim-ministru la propunerea Ministrului Afacerilor Interne. Această formulare poate reprezenta o capcană pentru că ați putea să încurcați informațiile cu legea 218/2002 privind organizarea și funcționarea Poliției Române. Întrebarea numărul 5. Inspectorul General al Jandarmeriei Române este ajutat în îndeplinirea atribuțiilor sale de un prim adjunct, este adevărat, dar nu este complet, de adjuncți, este adevărat, dar nu este complet, un prim adjunct, un șef al statului major și adjuncți. Formularea nu este cea mai fericită, în sensul că s-ar înțelege că inspectorul general este ajutat de
o persoană care este prim adjunct, o persoană care este șef al statului major și restul adjuncți. Nu este adevărat. Răspuns corect este D, adică un prim adjunct care este și șef al statului major și de adjuncți. Diferențierea care o face acest caz și legea organizare și funcționare a poliției române este acela că jandarmeria, fiind o instituție militară, are un șef operațional, un șef care se ocupă de operații. Iar acesta este șeful statului major. Tot acesta este și prim adjunct. În comparație, la Poliția Națională, nefiind o instituție militară, nu are decât adjuncți. Întrebarea numărul 6. Dacă ați vizionat materialele privind HG30 din 2007 sau legea 218/2002 privind organizarea și funcționarea Poliției Române, știți că instrucțiunile și ordinele sunt apanajul Ministrului de Interne, dispozițiile le poate da Inspectorul General al Poliției Române, iar Inspectorul General al Jandarmeriei Române poate da ordine și dispoziții obligatorii pentru personalul din subordine. Niciun act normativ nu este cu titlu de recomandare, sunt obligatorii. Întrebarea numărul 7. Ce cuvinte cheie ați identificat? Conform legii 550/2004, în cadrul Inspectoratului General al Jandarmeriei Române funcționează răspunsul A. Consiliul Superior ca organ consultativ se regăsește la nivelul IGPR-ului. Punctul B. Consiliul Militar ca organ decizional nu există. Punctul C, care este și răspunsul corect, Consiliul Militar ca organ consultativ. Și punctul D, Consiliul Militar ca organ disciplinar, iarăși nu există. Am făcut o scurtă diagramă. Organismele ce funcționează pe lângă Ministerul Afacerilor Interne și celelalte arme din cadrul acestuia. Colegiul Ministerului care se află la aparatul central al MEAI, Consiliul Superior care este la IGPR, Consiliul Militar pe care îl regăsim la IGJR și Consiliul Consultativ Superior pe care îl regăsim în interiorul IGPF. Toate acestea au rol consultativ. Întrebarea numărul 8. Brigada Specială de Intervenție a Jandarmeriei Române este subordonată nemijlocit Brigada Specială de Intervenție a Jandarmeriei Române sau BSIJ. Inspectorul general și are competență teritorială generală pe raza municipiului București. Competența teritorială generală presupune că este la nivel național, adică pe întreg teritoriul țării, deci nu are cum să fie generală, dar în același timp să fie pe raza municipiului București. BSIJ-ul este subordonat Inspectoratului General și are competență teritorială generală. Acesta este răspunsul corect. Litera C. Este subordonat nemijlocit Inspectoratelor Județene. Nu este subordonat acestora. Atât BSIJ-ul cât și IJJ-urile sunt subordonate Inspectoratului General. Sunt pe același rang. Și D. Este subordonat nemijlocit Inspectoratului Județene și are competență teritorială stabilită prin ordinul Inspectorului General. BSIJ-ul nu este subordonat IJJ-ului, iar competența teritorială nu este stabilită prin ordin, ci pe baza organizării administrative a teritoriului. Întrebarea numărul 9. Jandarmeria Română execută misiuni de, punctul D este corect, asigurare și restabilire a ordinii publice. Restabilirea și asigurarea, punctul A și punctul C, sunt incomplete, iar punctul B, menținerea ordinii publice, este o atribuție a Poliției Naționale.
Întrebarea numărul 11. Iarăși o capcană. Care dintre organizarea enumerată nu este specifică Jandarmeriei Române? Și regăsiți aici, la punctele A, B și C, o organizare la nivel de BSIJ, de inspectorate județene de jandarmi, dar cert este că grupurile de nave nu sunt parte din structurile Jandarmeriei Române, deși așa acestea au structuri de specialiști navali. Grupurile de nave sunt specifice pazei de coastă a Inspectoratului General a Poliției de Frontieră. Întrebarea numărul 12. Trebuie să fiți atenți la terminologie, eventual să o și înțelegeți și vă explică în două cuvinte. Întrebarea sună în felul următor. În ce instituție de învățământ se face specializarea jandarmilor? Școlile de formare asigură o pregătire inițială, spre diferență de specializare, care presupune o pregătire în diferite domenii. Structura jandarmeriei din cadrul Academiei de Poliție este partea pregătirii inițiale, așa cum se vede la A și B. Academia de Poliție cu ramura Jandarmerie. Tot la fel și punctul D, școlile militare de subofițeri de jandarmi de la Fălticeni și Drăgășani. Răspunsul corect este C, școala de aplicație, școlile de aplicație de la Mihai Viteazu, Roșu, Ochiu și Centrul de Pregătire Montan de la Sinaia. Întrebarea numărul 13. Citiți-o cu atenție, identificați cuvintele cheie. Jandarmeria română are următoarele atribuții. După cum observați, am identificat execută misiuni de asigurare, realizează misiuni de restabilire, acestea îi sunt date în atribuții, dar la punctul B observați și de menținerea ordinii publice. Aceasta se realizează de către IGPR, de către poliție și nu de către jandarmerie. Punctul C execută misiuni de asigurare și stabilirea ordinii publice în punctele de control pentru trecerea frontierei de stat. Poate face acest lucru, dar nu independent, ci la solicitare. Și punctul D aplică măsuri pentru menținerea ordinii și siguranței publice, nu menține, ci asigură și restabilește. Deci răspunsul corect este A. Întrebarea numărul 14. Luați-vă timp, citiți-o și identificați răspunsul corect. Haideți să vedem și punctele cheie. Din întrebare observăm capcana. Nu are următoarele atribuții. Unii dintre voi poate ați citit are următoarele atribuții și atunci din start veți căuta greșit răspunsul. Punctul A, B și D sunt prevăzute ca atribuții în legea 550/2004 a Jandarmeriei Române. Răspunsul C nu este parte din atribuțiile acestea. Să desfășoare activități specifice potrivit competențelor stabilite prin lege, ca reacție la acte de terorism iminente sau în desfășurare în scopul împiedicării limitării efectelor acestuia, neutralizării acțiunilor agresive și sau a mijloacelor și dispozitivelor utilizate de teroriști. Este o formulare specifică Poliției Române și Jandarmeria are niște competențe privind actele de terorism, dar sunt extrem de limitate și sunt limitate la acele atacuri de terorism care vizează obiectivele aflate în responsabilitatea lor. De asemenea, ei pot interveni asupra celor înarmați cu arme de foc sau alte mijloace ce pot pune în pericol siguranța persoanelor, bunurilor sau a transporturilor de valori pe care ei le au în responsabilitate. Întrebarea numărul 15. Jandarmeria română, prin structurile sale specializate, are următoarele atribuții. Asigură paza și funcționarea în condițiile legii,
a locurilor de reținere și de arest preventiv. Locurile de reținere și de arest preventiv sunt în responsabilitatea poliției. Sunt acele centre de reținere. Desfășoară activități de prevenire și combatere a migrației ilegale. Este o responsabilitate ce îi revine Poliției Române și Poliției de Frontieră Română. Participă la protecția corespondenței secrete pe timpul transportului acestea pe întreg teritoriul României. Punctul C, acesta este. Punctul D a fost doar o capcană. Deci răspuns corect, C. Întrebarea numărul 16. Printre drepturile și obligațiile personalului jandarmeriei se numără și activitatea de, începem de la final către început, răspunsul D, în vederea obținerii de date și informații cu privire la activitatea persoană sau grupului de persoane suspecte de pregătirea sau săvârșirea unei infracțiuni grave, poate folosi informatori și investigatori sub acoperire. Numai poliția poate folosi investigatori sub acoperire. Bineînțeles că există și alte structuri în cadrul Ministerul Afacerilor Interne, dar ținând cont de tematica și bibliografia dată pentru școlile de poliție, ne limităm strict la cele prezentate în bibliografie. Răspunsul C. Punerea în executare a mandatelor de aducere. Nu acesta este un drept al lor și nicio obligație, ci este a Poliției Române. Efectuarea razziilor este parte din atribuțiile lor, dar la solicitare. Legitimarea, da, este unul din drepturile și obligațiile jandarmeriei. Întrebarea numărul 17. În îndeplinirea atribuțiilor de serviciu, personalul militar al Jandarmeriei Române este autorizat să dețină și să folosească a. Arme de asomare. Nu. Nu acesta este răspunsul corect. Armele de asomare se folosesc la uciderea animalelor. B. Arme cu tranquilizante și substanțe tranquilizante. Răspunsul B este răspunsul corect. În special în zonele montane, cunoașteți problematica urșilor care coboară din munte și vin în zonele populate cu oameni. Rolul jandarmilor este de a le tranquiliza și de a le reloca într-o altă zonă. Răspunsul C. Arme de recuzită sunt folosite în special în realizarea filmelor. Răspunsul D. Arme cu glonț, de asomare și de semnalizare. Cum am aflat, armele de asomare nu fac parte integrantă din tehnica jandarmilor. Armele cu glonț și de semnalizare, în schimb, da. Deci când citiți un răspuns, luați-l în considerare în întregul lui. Este corect, este complet sau este ceva greșit în interiorul lui. Întrebarea numărul 18. În îndeplinirea atribuțiilor de serviciu, personalul militar al Jandarmeriei Române este utilizat să dețină și să folosească. Începem de la litera D, dispozitive de măsurare a vitezei. Vorbim de acele radare care sunt în responsabilitatea Poliției Române. Truse medicale individuale. Aceștia pot deține așa ceva, dar nu este stipulat în lege. Truse criminalistice sunt un instrument al criminaliștilor din cadrul Poliției Române. În schimb, aceștia sunt autorizați să dețină și să folosească dispozitive cu ultrasunete sau acele LRAD-uri, Long Range Acoustic Device, care sunt folosite la mulțimi. Au un efect perturbator asupra auzului. Întrebarea numărul 19. Când pot jandarmii să facă uz de armă? În condițiile legii, bineînțeles. A. Când rezistența fizică nu a putut fi înfrântă prin folosirea spray-ului lacrimogen. Nu acesta este răspunsul corect, pentru că mai sunt și alte mijloace tehnice din dotare. B. Când mulțimea aflată la o adunare ilegal constituită refuză să părăsească locul după somațiile legale. Faptul că refuză nu îmi indică faptul că sunt violente și îmi pun viața
în pericol iminent, deci nu am de ce să folosesc armamentul. C. Numai cu somația legală, iarăși o capcană, nu e numai cu somația legală, se poate face și fără somație. Și răspuns corect punctul D, în caz de absolută necesitate și atunci când folosirea altor mijloace de imobilizare sau de constrângere nu a dat roade, spre diferență de răspunsul A. Întrebarea numărul 20. Care sunt situațiile când avertizarea și somarea nu sunt necesare? Răspunsul A. În cazul în care asupra persoanelor de ordine se exercită acte de violență care pun în pericol deosebit de grav viața, integritatea corporală sau sănătatea acestuia. Faptul că pericolul este deosebit de grav nu presupune că este și iminent. Punctul B. În cazul în care personalul de ordine execută misiuni de prindere a autorilor unor acte teroriste. Nu-mi stabilește necesitatea folosirii armamentului fără efectuarea somației. Formularea este la nivel general, deci nu este nici litera B, litera C. Asupra acelui înarmat cu armă albă sau de foc dacă amenință cu acte de violență la adresa persoanei de ordine ori asupra animalului sălbatice agresive. Animalul este foarte agresiv, nici nu are rostul să faci somații, că nu te înțelege. În schimb, la prima parte a formulării, faptul că amenință cu acte de violență, faptul că este înarmat cu armă albă sau de foc, asta nu presupune că nu poți să te adăpostești sau că nu poți să stai la o distanță suficient de mare încât să fii în siguranță pentru moment și să faci somațiile necesare. Punctul D. În cazul în care asupra persoanei de ordine se exercită acte de violență care pun în pericol iminent viața, integritatea corporală sau sănătatea acestuia. Răspuns corect D.